Salutare numele meu este Gamer Pro și bine ați la un nou episod. Astăzi voi arăta cum să-ți faci un nume pentru canalul tău sau, mai scurt spus, o denumire așa la canalul tău, 3D sau nu. Pixel Lab va trebui pentru această programă, puteți să scoateți despre Play Market, că voi arăta totul. Este gratis. Așa, îl scoateți, să-l deschideți și dați-vă și haideți să începem. Și cam atât, sper că v-a plăcut acest episod, puneți like-uri, abonați-vă și nu e luat programul ăsta de la Gamer Daily, în niciun caz. Eu știam de trânsă foarte de mult și mă gândeam, numai ieri mi-am putut să mince ce ea, dar ieri și m-am uitat la DDS un pic și am găsit programul asta, dar nu credeți că de dezvolată, deoarece eu știam înaintea lui și la revedere, cam atât, la revedere, puneți like-uri și abonați-vă, goodbye.